giving. I'm here for you. Let your day be. Remember your goal. You're not just a show, you're in. Oh, keep. Neața, dragilor, ne-am petrecut noaptea aici, chiar lângă Marea Moartă. Am noptat la locul ăsta frumos, chiar pe malul Mării Moarte. S-au auzit valurile toată noaptea, a fost chiar fain și o temperatură ideală. Azi văd că bate un pic vântul și aș spune că e răcoare pentru timpul de zi. Dar e ok, o să mergem acum să încercăm pentru prima dată Marea Moartă. O, dar numai că sunt muști pe aici. Chiar dacă e un pic mai răcoare și o leacă de vânt, dar sunt muști, sunt foarte multe muști aici în Iordania. Nu știu care e faza cu muștile astea. Ori că îi lasă gunoi peste tot și se mulțesc muștile, nu știu. Oh, și pe obiectiv îmi merge unul, o grămadă. Da, de aici se vede super, se vede și malul ălalt cu munții ei așa super agresiv și frumos și apa super albastră și la mal cu un turcoaz așa. Deci, uite așa se ajunge la Marea Moartă. Noi am lăsat mașina acolo sus, sunt așa niște râpe. Și aici este un cort cu duș, cu tot ce trebuie. Când faci baie, apă, cred că ceai, ceva de genul, cabină de schimb, dar bineînțeles, contraplată. Coborâm acum încet jos, uitați-vă cât de agresiv sunt munții aici din împrejurimi. Și deja dăm de sare, iată pe mal, vedeți cum a rămas sare aici? Și malurile astea din pământ, în două cu sare, vedeți cum arată. Aici se vede cum a bătut vântul, probabil. Luminița, luăm sare acasă? Avem? De data asta avem sare, dar nici nu ne-am dat seama că asta e sare deodată. Inițial am crezut că sunt niște ierburi de departe, adică așa părea niște ierburi uscate, dar uite chiar cât de interesant, sunt așa de ascuțite. Ia uitați-vă cum sunt maluri de sare pe aici. Aici malurile doar din sare, vă dați seama? Eu nici nu am așteptat să fie așa. Păi... Mergem prin sare acum. Ia uite și acolo. Costi a vrut să ia umbrela cu noi, dar eu zic, unde să o pui, că acolo e sare doar. Și ea, bineînțeles că e tare, deci e întărită. Am crezut că e pietriș ceva. Da, uite că uite, pietre de sare. Nisip din sare. Ați mai văzut așa ceva? Nisip din sare. E ca murdar pe aici, nu se îngrijește. Pietricele din sare, uite. Aoleu, cât e de fain! Așa niște culori intense. Formațiunile astea de sare n-am văzut niciodată așa. Dar parcă e bată de zahăr. Pe moarte, nu vezi? Așa, acum trebuie să ne alegem o limbă de asta unde ne montăm scaunele. Unde e Luminița stăm? Că aici sunt mai multe limbi care merg așa spre apă. Și putem să ne punem aici scaunele să stăm un pic și să ne scaldăm. Ok, o să încerc eu primul apa, sunt cam valuri și mă tem să nu dai peste cameră. Apa este extrem de salină și nu se recomandă să dai peste electronice. O să încerc să merg așa. Văd că e nete de aici, numai că e un pic lunicos, să nu alunec. Cât e de fain, uite, e rotunjită asta. Mergem pe sare. Cum e apa? Apa e călduță, parcă, așa la primii stropi. Și fain! E ok, nu e cea mai caldă, dar nici nu e rece. Așa, e ok, poți să calzi. Au! Au! Și de fain, uitați cum merg pe sare. Ah! Au, au, au! Masaj la tălpi! Ce fain! Păi că dacă mergem încolo, deja eu cred că e ok, notat în ghilimele. Da, e ok apa, uite, dacă mă obișnuiesc, acum chiar e super.
Și soare afară, taman, ne încălzește soarele. Ai, ai, ai! Luministul, n-ai să poți pe astea, că să De ce? înghimpă. Hai, vii? E dureros? Luminița o să intre prima în Marea Moartă, o să încerce. Eu o să țin microfonul la mine și o să vă comentez eu reacțiile ei. Da, e Se ascuțite? Hai, Luminița o să încerce prima Marea Moartă. Da, văd că și-a luat încălzăminte că s-a ascuțite. Aha. Ți-e frică? Ustură? Și eu am niște zgărăieturi. Te-au ridicat cu crașa în sus, da? A? Te ridică în sus. Te ridică în sus, da? Du-te mai la adânc. Mă vezi, nu trebuie să dai în ochi. Zgâritura ta și spune de la picior. Mamă, cât e de sărat! Wow! Să mă înscrie așa. Am încercat să not și m-a dus valul foarte tare la mal. Și m-a zgârie de sarea de la fundul mării. Oh, și bubile mă dor. Zgâritura luminiții încă nu a trecut, că e roșie, vedeți? Bun, ea s-a prins deja, dar asta nu mă doare, asta mă doare. Da. Oh, dar știi cât e de ascuțit în interior? Deci sarea asta, aici e nete, dar acolo în interior sunt cristale foarte, foarte ascuțite, și adică e foarte ușor să tirănești. Uite eu câte dugem. Asta nu m-a trecut odată, așa, hop. Ia poate mai ușor pe acolo, ce spui. Dar e mare. E mare? Păi Păi din cauza că conține foarte mult brom. Cel mai lacul cu cel mai bogat conținut de brom de tot pământul. Din cauza asta el nu-i doar sărat, dar e și amar. Și căsuța noastră e chiar aici, deasupra Mării Moarte, o vedeți? Noi avem priveliște direct de acasă la Marea Moartă. Cât costă oare un hotel cu așa o priveliște la Marea Moartă? Cum credeți? Ne-am luat cu noi un prosop să ne ștergem de sare, dar eu deja, nu știu, de câteva minute încerc să mă șterg și parcă am ulei pe mine. Deci e așa de sărată, parcă e uleios. Șterg și nu mă ajută. Da, foarte interesant. Apropo, Marea Moartă are tocmai 34% de salinitate, vă imaginați? E incredibil, deci. Oh! Și mă ustră pielea chiar și acolo unde nu am zgârieturi mici. Și a făcut și Costi curaj. Ai spus că eu nu o să pot, dar tu da? Dar e foarte ascuțit, apropo, acolo unde ajunge apa. Cristalele sunt extrem de ascuțite. Nu poți să calci. Deci Costi, care credea că are tălpile pielea tălpilor mai groase, nu! Stai să-ți dau încălțămintea. Ok, i-am dat șlapii mei. Acum e mai încrezut. Mamă, dar cât e de frumos! Wow, wow! Și simplu e real. Aici este așa o limbă care e mai în față. Sper să mă auziți.
are valid, but the goal is not to be triggered every time. Never mind, it's just life. It's okay for my sanity to choose perfect peace, and I'll forever and always be here, present. I am enough as I am. I am fully equipped, even when the tide and the current start to shift. I am adaptable. I am adaptable. Let it go, let it go, let it go, let it go. Chin total să ias Costi din Marea Moartă. Deci aici la mal a zis că e foarte ascuțit, însă mai încolo parcă e nisip din sare, e foarte moale, nisipul mărunt. Nu trebuie să noți așa, poate să ajungă apă în față, pe față și atunci e foarte sărat și amar. Poate să piște. Atent, te rog atent. Am supraviețuit în sfârșit. Da, e super experiență, numai că nu chiar plăcut simțurile. Am buzele amurțite de la sare. Norocul mi-au căzut în moi. În gură când i-au nimerit, am crezut că e, nu știu, parcă e amar, e așa un gust. Și e foarte, foarte sărat. Dar interesantă experiența. Cum îi splutești pe apă? E foarte greu la început, mă durea abdomenul, că eram încordat să mă țin într-o anumită poziție, după care cam am învățat care e chestia și m-am mai relaxat un pic. E greu să stai, să te pui într-o poziție, că apa te ridică la suprafață. Dar interesant, acum pielea toată parcă e unsă cu ulei, uite și strălucește, îmi strălucește pielea. Parcă m-a uns tot cu ulei, că sunt lunică tot. Mă tem să pun mâna pe față, că și așa ne-a căzut niște stropi și buzele ne sunt uscate și mă dor, ne s-a amurțit acum. Câtă sare a rămas pe extraordinar de multe, deci niciodată nu a rămas așa și asta e ștearsă, deci eu înainte de asta m-am șters cu prosopul. Vedeți, pe unde m-am șters nu e atât, dar unde nu m-am șters bine, Uite, ți-am adus sare în caz că nu avem sare acasă. cristale de sare! Hai să luăm să facem mâncare cu sare de asta, din Marea Moartă, vrei? Hai! Arată fain! Da. E semi-transparent așa. Dar asta trebuie să fie amare, nu sărată. Da? Hai așa s-o costă. Are conținut de brom. Lacul Marea Moartă are 15 km în lățime, iată acolo deja este Israelul, frontiera e undeva pe la mijloc și în partea ailaltă se văd niște munți foarte interesanți. Acolo probabil mai e greu de accesat Marea Moartă, cu toate că noaptea acolo am văzut lumini, acolo trebuie să fie o localitate Sunt ceva. orășele, mai multe chiar. Da. Și în lungime are 50 de kilometri, deci este o mare foarte mică. Nici ca lac n-aș spune că e foarte mare, cred că e ca mărime undeva ca și lacul Sevan, nu? E mare în partea Sevan, da. Și e adevărat, este lac, nu este mare, nu are conexiune cu oceanul planetar din cauza că este mai jos de nivelul mării și riful ăsta dintre Iordan și Israel a despărțit practic Marea Moartă cu câteva milioane de ani în urmă de oceanul planetar. Am făcut și eu o băiță, nu avem răbdare cât mai repede să spăl tot sarea asta de pe mine, pentru că mă ustră tot și în special fața, gâtul pe aici, priviți cât sunt de roșii. Aoleu, eu care am dermatită atopică, mâinile, totul, picioarele, deci suprafața pielii acolo unde este cutanată
vă dați seama, în mare, în apă sărată ce se întâmplă, deci uite cât sunt de roșii. Pe gât, în special fața, uite pe nas, cum, mâinile, uite, aoleu, deci, nu, asta pentru mine e ultima experiență în apă sărată și mai ales, adică atât de sărată, pentru că într-o mare normală nu simt nimic. Pur și simplu pielea se deshidratează și mai mult și trebuie doar să am grijă de ea, să o hidratez cu creme, uleiuri și trece totul, adică nu se simte. Dar aici, uite, n-am avut așa niciodată. Uite, spătate roșii pe față. Ori poate am alergie și la bromul ăsta, nu știu, n-am idee. E groaznic, mă ustră tot și mă frige. Da, să știți, cine are aceleași probleme, nu recomand. Nu, nici într-un caz. Am venit acasă și imediat am urcat în duș, deoarece mă ustră deja pielea de la sarea asta. S-o mai pus pe mine și mai ales pe subțuor mă zgâră de Doamne ferește. Și ustur un pic pielea după sarea asta, că eu am stat foarte mult în apă, spre deosebire de Luminița. Și am venit îndată în baie să-mi spăl apa asta, sarea asta de pe mine. Am văzut că este și acolo duș, dar mă rog, e cu plată, nu știu cât costă, probabil un JD sau chiar 2 JD. Trebuie neapărat un duș după asta, că e super inconfortabil dacă stai mult așa cu sarea pe tine. Wow! E tot mai rău și mai rău. Oh, Costi, uite! Mama mia! Deci am cercetat, într-adevăr este alergie la brom. Bine că am ceva pastile, mi-am luat, repejor m-am dat cu o cremă de antialergică și am făcut mâncare. Între timp parcă a mai scăzut un pic alergia. Am făcut niște paste cu ton și o să mâncăm cu priveliște la Marea Moartă. Dar cred că nu mă mai bag în apă, cu siguranță. Vine seara acum și vrem să servim un pic de whisky local. Ieri deja am băut o leacă și o să mai bem și azi. E ok whisky-le astea local. Destul de bunișor, aș spune. Punem așa un pic de whisky. Cola zero, că nu vreau foarte mult zahăr. Și o să-i pun și lămâie, că îmi place când e mai crișor așa. Cola asta îi dă un gust cam prea dulce. Și îi pun un pic de lămâie și e perfect acum. Dar cred că trebuie să mai adaug un pic de apă, că e cam prea concentrat. Nu știu, cel puțin la mine așa, de tu vezi. Și o să servim acum pe malul Mării Moarte un pic de whisky. The balance between problem solving and the universe working itself out. All that I have is all that I need. But to actualize it, I can't doubt, no doubt. My emotions are Am turnat whisky și cola și lămâie, uite, în paharul ăsta, ca să nu vadă lumea că bem ceva, să creadă că bem cafea. Aici în Iordania, alcoolul în public ca tare interzis. Adică se vinde alcool, poți să bei alcool, numai nu în public. Dar mă rog, dacă acoperim așa, teoretic mă gândesc eu că ar fi legal. Și stăm aici lângă rulota noastră, uitați-vă cu ce peisaj frumos. Și în spate și în față, în ambele părți. Acum pune deja soarele, sper să ne lasă muștele astea odată, că sunt insuportabile. S-o grămadă muște, cred că vedeți și în cadru câte muște avem noi aici. Sunt nenorocite, nu știu de unde, am mai auzit de la munți. În vara cred că încă e mai ceva, da. Vara încă e mai ceva cam. Păi dacă asta e culmea... Nu, încă nu-i culmea. Nu, în sens că noi nu am mai experimentat așa de multe muști. Da. Uitați-vă cât de frumos apune soarele. Super. Marea Moartă. Vine, e destul de multă lume acum la apus de soare, uitați-vă. Și acolo parcarea aproape plină, dar uitați-vă la stâncile astea cât de frumos se luminează, sunt luminate de apusul soarelui. Super. Musca asta. Cât de frumos. Amușa pune soarele și ne lasă și muștele astea, că nu mai podem. Luminița, tu cum cu muștele? Te împaci? Nu. Nu te împaci?
tare, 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 foarte rele. Să bagă pe tot locul. Ia de-am, cam să mai împuțânează, să duc la culcare. Nu cred. Încă nu. Încă nu? Aici majoritatea văd că sunt europeni. Uitați-vă cât au venit. Foarte mulți. Se scaldă, se pozează și se apără de muști. Foarte mulți. Dragilor, Marea Moartă într-adevăr este un loc inedit, așa să zicem, dar nu poți să stai foarte mult aici, deoarece, mă rog, nu e cel mai plăcut să te scalzi. Este mai mult așa o experiență de o zi, Da, nu mai mult. Dacă stai mult, poate să te mănânce muștile. Uite, s-au pus pe cameră. Da, nu doar muștile, dar ați văzut și pericolul care poate să fie, despre care eu personal n-am auzit niciodată cât m-am informat despre această mare lac. Da, așa că să știți. Da, Dacă sunteți sensibili, deci mai bine să evitați acest loc. Aici, fiindcă e sub nivelul mării, este mai cald ca în restul țării și în luna iunie, iulie, august, chiar și septembrie e foarte, foarte, foarte cald, așa că trebuie să luați asta în considerație când veniți aici. Oricum, și umiditatea este extrem de ridicată. Cred că nu se merită să stați mult timp anume aici, dar să explorați Iordania în general. 24 de ore la Marea Moartă au luat sfârșit, acum trebuie să mergem în continuare să explorăm această țară frumoasă. Și cu voi deja ne vedem la următorul vlog. Însă unde vom ajunge o să vedeți în următorul vlog. Aici ne luăm rămas bun, intrați pe Instagram sau Facebook, urmăriți-ne și acolo, lăsați-ne câte un like, dați un share, un comment, ne ajută foarte mult și deja ne vedem la următorul vlog. Mai e salamati? Pa, pa!